dimineața, bună seara, depinde la ce oră vă uitați. Întotdeauna o mare și o dragă plăcere să mă întorc în parcul ăsta. Suntem în parcul 23 august, acum nu știu dacă se mai numește așa, sau parcul Lia Mălăliu. Chiar nu știu cum se numește. Pentru mine are foarte mare energie locul ăsta. Energie foarte importantă pentru că am făcut fotbal câțiva ani aici și veneam să mă întâlnesc aici, prin parc, alergam foarte mult și tot parcul, deși eu nu sunt de aici, din zonă. Haideți să vă arăt cât a trebuit să alerg și de unde trebuie să alerg. Și pe aici trebuie să alerg. Acolo. Fac stânga, după care dreapta. Și să mă dau pe dita mai bană, pe dita mai podă. N-am filmat, dar o să vreau să filmez acolo, am dat poză. Dar trebuie să alerg mult mai mult. V-am arătat doar jumătate din drum. Trebuie să alerg, să urc acolo și de acolo hop, pe bară și jos. A fost o aventură, o mare aventură. Bineînțeles că dacă nu mi ieșea, cădeam în apă și nu vreau să se întâmple asta. Vedeți și voi de acolo și practic în momentul în care pleci n-ai nici mai mică idee unde e bara, că trebuie decât să-ți imaginezi, să-ți pui în cap și te duci. La o vorbă în parc, a fost un parc 23 august, Lia Mălăliu. Pentru mine are o importanță foarte specială așa și o semnificație mai puternică, pentru că aici am făcut primul an de fotbal și m-am antrenat în parcul ăsta foarte mult. Iar în 97-98 a fost primul concurs de role la care eu am fost în public. A fost aici în teatru de vară Mihai Eminescu, în parcul, în interiorul parcului 23 august. Există și un teatru de vară unde a fost un concurs foarte tare cu invitați din toată țara. Eu am fost în public, nu știam pe absolut nimeni. A fost super tare, m-am simțit super bine și mi-a plăcut foarte mult. Având în vedere că eu jucam fotbal în zonă, am putut să văd și altceva. A fost foarte tare, foarte tare. Nu sunt clipuri pe internet, dar dacă o să găsesc la un moment dat, o să vă arăt. Și cam asta este locul. Trebuie să fii, să urci de aici, bam. Vedeți, este super frumos afară. Am făcut și eu două trucuri. De fiecare dată când vin în parcul ăsta vreau să mă dau pe orice, indiferent că ating o bordură sau că mă dau pe bară sau fac ceva mai greu. Pentru mine are foarte multă energie locul ăsta și în fiecare an cred că ajung aici odată, dacă se poate. Cum vă spuneam, primul eveniment la care am luat parte vreodată, a fost în public, a fost aici. Revenind la zilele noastre, energie pozitivă, stați fericiți, cu gânduri bune. Dacă stați în casă, multă dragoste, liniște și fericire. Aveți foarte multe lucruri de făcut, puteți să faceți exerciții, să faceți gimnastică, să vă antrenați, să vă pregătiți, să compuneți, să faceți o grămadă de lucruri pentru perioada care urmează în viața voastră. Așa că dacă stați închiși în casă, vă dau cu pace și dragoste și fericire și iubire. Gânduri pozitive, stare pozitivă, e cel mai important. Multă sănătate celor care au probleme, multe gânduri bune. Mulțumesc mult Școala Veche pentru comenzile de Hanrace, super tare, pace vouă, bine așa, bine așa. Am început un proiect anul trecut, am testat timp de un an. O să vă dați link în descriere și pe parcurs o să vă mai prind cu mai multe detalii. Proiectul se numește Dax Porco. Un proiect pentru putere, energie, viață și echilibru. Frumoasă, ne vedem curând. Pace și dragoste, haideți să gândim bine, da? Toate cele bune. Imposibil să mai fac de sfârșit de episod, să mai fac un... Am mișcat pregătit, dar mi-a plăcut, m-am dat bine pe bară. Îmi plac rolele USD. Îmi plac foarte mult rolele USD de carbon pentru că e foarte ușor să le pui în picioare și să le dai jos, deci... Bam, super ușor. Haideți că mă urc sus acolo să văd dacă o să fac asta. Haideți să vedem, iese sau nu iese. Să vă abonați, să distribuiți toate cele necesare și omul vostru vine cu energie. Numai bine, hai să vedem. O încercare.
Pare că mai trebuie să mai fac o dată. Sunt bine, îmi plac rolele, se simt bine la șoc. Cred că e primul ghep așa care le iau mai mare de când mi l-am luat. Tot bine, m-am dezechilibrat în aer, încă o dată. Bam. Gata, asta e. Cum se zice, din a treia iese sigur, nu? Hai, bam! Să iasă cât mai perfect, nu? Pentru oamenii mei, bam, pace vouă! Asta-ți. 3 încercări, dar până nu ieșit. Că aveți muzica făcută de voi și vreți să vă așezați munca voastră cu munca mea, și vă rog frumos mesaj pe Instagram cu muzica voastră și o să las link în descriere și toate cele necesare. Și poate facem ceva frumos împreună. Pace vouă! Nu știu cine mai ține minte când ne-am dat cu rolele pe acoperișul la patinoar. Deci acum patinoarul se reconstruiește. Ar fi tare să mai fac încă un acoperiș pe care să ne putem da cu rolele. Da, ne-am dat cu rolele pe acoperiș acum 15 ani. În arhivă am filmat foarte mult pe casete noi înainte. Am foarte multe casete, dar să ajung la ele. Se reconstruiește tot orașul nostru, sincer să fiu. Cam asta a fost. Dacă aveți vreun mesaj, o întrebare, și sănătate și fericire și iubire și ne vedem în curând. Am ieșit. Ia uite, vă arăt ceva frumos.